O altă prietenă dragă sufletului nostru care și-a serbat ziua săptămâna trecută. Doamna Valeria Arnăutu, bună seara, doamnă dragă, bine ați revenit. Bună seara, bine v-am găsit. Uite că ne întâlnim așa aproape săptămânal, nu? Într-o zi de vineri, cu multe surprize și cu multe emoții. Am venit pentru un om drag sufletului meu, pentru un om care ocupă un loc special în sufletul meu, la mulți ani, Corina. Mulțumesc. Să-ți dea Dumnezeu împliniri pe toate planurile. Mulțumesc. Și vreau să le spun așa tuturor că prietena mea, Corina Dragomir, este cel mai demn, cel mai onest și cel mai vertical om pe care l-am cunoscut eu vreodată. Și este mare lucru pentru un artist să reușească să le îmbine pe toate. Cum se spune, a fi om e lucru mare. Exact. Să nu mă fac să plâng. Iar eu trebuie să spun așa, mulțumesc Valeria Arnăutu pentru faptul că dacă n-ai fi insistat acum vreo 10 ani, poate acum n-aș mai fi cântat. Eu zic doar atât, doamna Valeria Arnăutu, să le cânte chiar acum. I-am spus că am păcătuit, am făcut multe păcate, lume dragă, dar nu mă duce rai cu toate. Am făcut multe păcate, lume dragă, dar nu mă duce rai cu toate. Iubește că nu-i păcat, că o dragoste curată, lume dragă, dar nu se uită viața toată. Că o dragoste curată, lume dragă, dar nu se uită viața toată. Că inima nu-ți dă pace, dar și dacă nu iubești, lume dragă, dar la ce focul mai trăiești? Dar și dacă nu iubești, lume dragă, dar la ce focul mai trăiești? Iubește cât ai de gând, ești tânăr și ai rând, că dacă ți-or trece ani, lume dragă, dar cumperi dragostea cu banii. Că dacă ți-or trece ani, lume dragă, dar cumperi dragostea cu banii. Ceaba mergi la spovedit, nici la popă n-ai ce spune, lume dragă, dacă ai trăit degeaba în lume. Nici la popă n-ai ce spune, lume dragă, dacă ai trăit degeaba în lume. Știe și popa săracul, lume dragă, dacă tare-i dulce păcatul. Știe și popa săracul, lume dragă, dacă tare-i dulce păcatul.